Da, am revenit, asistăm la un veritabil circ al declarațiilor politice. Cei de la USR spun că Florin Câțu, la nivel personal și printr-o decizie unilaterală, ar fi decis achiziția suplimentară a 40 de milioane de doze de vaccinuri. Cei de la PSD spun că responsabilitatea este a lui Dan Barna și a ministrului USR Vlad Voiculescu, cei care au inițiat, da, și au făcut nota de fundamentare pentru suplimentarea, pentru achiziția de vaccinuri. Astăzi premierul Ciuc a intervenit în scandal și a spus că Ministerul Sănătății trebuie să facă analiza, trebuie să vadă ce s-a întâmplat în spate, ce se întâmplă pe viitor. Pentru că ieri Polonia, prin vocea Ministrului Sănătății, a denunțat acest contract de achiziție de vaccinuri, spunând Comisiei Europene că nu mai vrea să plătească și nu mai vrea să recepționeze stocul ce urma să vină în Polonia. România încă n-a luat o decizie, de bună seamă Ministerul Sănătății, cum spunea domnul Ciucă, că trebuie să o facă. Însă analiza asta e pentru viitor. Asta înseamnă că trebuie să mai aruncăm, să distrugem milioane de doze pe care le avem deja în depozite. Trebuie să vedem dacă mai cumpărăm vaccinuri pentru toamnă, pentru ce se va întâmpla la toamnă, ce se va întâmpla, nimeni nu știe, dacă vine un val al pandemiei, vedem ce se întâmplă în China. Și trebuie să vedem ce s-a întâmplat în spatele acestei povești. Apărarea lui Florin Câțu o cunoașteți de ieri. Ursula von der Leyen, Comisia Europeană, contract cu Guvernul României. DNA-ul anchetează de vreo 7 luni, vă dăm și noi știrea, în septembrie au anunțat așa timid ca un dosar în rem. Un dosar pe fapte, nu pe persoane. După, foarte interesant, dacă vă aduceți aminte, după declarațiile publice sau mai puțin publice, așa pe surse, ale ministrului de finanțe, Alexandru Nazare, care spune, domnule, m-au forțat, m-au obligat să semnez, da, memorandum, să semnez suplimentare, n-am vrut și am plecat din guvern. Și, într-adevăr, cronologic, mergând în spate, lucrurile arată cel puțin pe partea de responsabilitate că Florin Câțu l-a dat afară pe Alexandru Nazare, a preluat interimar Ministerul de Finanțe și ar fi semnat niște documente. Colac peste pupăză, v-am relatat și aseară în dezbaterea, în dezvăluirea de aseară, toate aceste documente, oameni buni, toate aceste documente sunt clasificate, sunt secrete de stat. Noi discutăm în totală lipsă de transparență. Și premierul României și ministrul sănătății nu pot veni să ofere opiniei publice informații și date clare. Repet, pentru că documentele sunt clasificate. Lipsă de transparență, 1 miliard de euro care s-a evaporat, s-a plătit, nu s-a plătit, cât s-a plătit din acest miliard? Cât s-a plătit din cei 780 de milioane invocate de Marcel Ciolacu? Multe întrebări, puține răspunsuri. Haideți să-l vedem pe premier. Este o analiză pe care Ministerul Sănătății o are în desfășurare. Sigur, trebuie să vedem care sunt elementele de cost ale acestei decizii. Cert este că în acest moment, privind și analizând datele de vaccinare cu numărul de vaccinuri care a fost contractat, trebuie să luăm neapărat o decizie astfel încât să nu irosim banii degeaba. Carmen Avram. Povestea e așa cum o spunea Florin Câțu, în sensul în care dacă ar fi să se deschidă o urmărire penală, ar trebui să se ceară socoteală pe la Comisia Europeană. Ca asta zice Florin Câțu. Noi n-am făcut nimic, am respectat înțelegerea cu Comisia Europeană și dacă este să ancheteze, să ancheteze Chioveși, pentru că dânsa are prerogative pe genul ăsta de contracte transnaționale europene, pe bani europeni. Peste noi a venit un virus despre care în 2020 nimeni nu știa absolut nimic. Vă amintiți, spiritul nu e bun, după aia a fost bun, luați vitamine, ba luați vitamine, purtați mască, dar nu din aia, din cealaltă. A fost un haos, au murit oameni și Comisia Europeană s-a mobilizat, a plătit niște bani pentru 6 companii să producă un vaccin. Au ieșit 2 sau 3 companii care au făcut vaccinul. Unul dintre ele a fost cel de la care am luat și noi masiv. Toate contractele care s-au făcut de la Comisia Europeană cu acești furnizori de vaccinuri au fost contracte de tip. Și numărul de vaccinuri pe care le puteam lua, vă amintiți că la început era un pic de criză, că nu puteam, n-am luat decât câteva 10.000 și era un concurs cine ajunge primul să se vaccineze, în special doctorii, era un alertă pentru că erau în prima linie. Toate aceste vaccine au fost date în funcție de populația unui stat.
Niciun alt stat din Uniunea Europeană n-a luat de 6-7 ori vaccinuri, de 6-7 ori un număr de vaccinuri de 6-7 ori, că și aici decât, e o discuție, decât da. Populația în integralitate. Singurii care au făcut exces de zel, să zicem că exces de zel, au fost cei care s-au aflat la guvernare în România, care într-un moment în care România mai avea 56 de milioane de vaccinuri, s-a gândit să mai ia aproape 40 de milioane. Noi fiind 19 milioane, 20 de milioane de oameni, dar nu suntem toți în țară. Evident. Și întrebarea este, dacă niciun alt stat din Uniunea Europeană n-a făcut contracte pentru peste 3 ani și și-au luat numărul de vaccinuri de care avea nevoie atunci, de ce România este unicul stat care a luat de 5-6 ori mai multe vaccinuri decât numărul de oameni care locuiau pe teritoriul acelui stat? 2. Exista varianta ca tu să refuzi. Deci aveai posibilitatea ca tu să refuzi semnarea unui contract cu furnizorul. 3. Când a apărut acest memorandum din luna mai, el se pare că ar fi avut la bază, din ce am citit, domnul Voiculescu, care s-a implicat în achiziții, doamna Mihaila, care era la momentul respectiv ministru al sănătății, domnul Barna și domnul Câțu au semnat. Ei nu puteau să ia, niciunul dintre ei nu putea să ia decizia de unul singur fără ceilalți 3 sau 2 câți au fost implicați în acest... Și fără Alexandru Nazare, spune bună seara, a fost ministru de finanțe. Bună seara! Bună seara, bună seara, vă salut! Înainte să discutăm despre circuitul ăsta birocratic al semnăturilor și al deciziei, vreau să vă întreb dacă știți câți bani a plătit România pentru aceste vaccinuri, dacă aveți informația asta. Pot să vă spun că în cursul anului 2021 plățile au fost de aproximativ 290 de milioane de euro. Până la momentul în care ați plecat din minister, prima parte a anului 2020. Nu, o secundă, nu până când am plecat, că nu s-au făcut plăți când am plecat. Nu, după, până la sfârșitul anului, plățile s-au făcut după plecarea mea din minister. Deci 290 de milioane în anul 2021. Da, această cifră apare în raportul care a fost publicat acum două săptămâni. Vă amintiți că eu încă din septembrie anul trecut am cerut declasificarea acestor date. Publicarea volumelor cumpărate, a plăților, a totalul plăților care s-au făcut și implicațiile acestora. Adică lucruri pe care eu le-am solicitat public încă din septembrie anul trecut. Pentru că e informație de interes public și atâta timp cât voiam să încurajăm o campanie de vaccinare, cred că ar fi trebuit să fim și transparenți asupra ei. Bun, explicați-ne deci, ce s-a întâmplat. Care apare în raportul publicat de guvern acum două săptămâni. Discuția despre cele 40 de milioane de doze invocate de domnul Ciolacu, atunci, care este sensul ei? Aceste 40 de milioane de doze au fost plătite? Urmează să fie plătite? Aceste doze au fost comandate pe acest mecanism european care deja a fost explicat mai devreme, în sensul în care se făceau comenzi pe care le puteai refuza sau accepta. Ele au fost acceptate comenzile, dar atenție, că contractul Comisiei Europene era clar, odată acceptat o comandă, acea comandă devenea contract fern. Au fost acceptate aceste comenzi și lansate pentru anii 2022 și 2023. Argumentul meu acolo în guvern, la momentul respectiv, deși au fost multe discuții, au fost o serie de discuții în guvern pe acest subiect, a fost că nu avem nevoie de atâtea doze, costurile sunt mult prea mari, nu ni le permite și păcat, mă durea sufletul, nu aveam bani pentru multe alte lucruri, în educație, în sănătate, în infrastructură, mă durea sufletul să știu că aș putea să fi implicat într-o achiziție, să irosez niște bani de care România avea nevoie în altă parte. Și asta am și spus, am luat cuvântul, deși noi eram cosemnatari al memorandumului și am spus că banii se irosesc. Banii veneau de la Ministerul de Finanțe, presupun, nu? Nu erau bugetați separat? Asta e o altă problemă. Sunt bani din bugetul de stat. O altă solicitare a noastră a fost să decontăm aceste sume din fonduri europene. Nu s-a acceptat această solicitare.
Și s-a luat decizia să cumpere aceste volume de vaccinuri, care era clar de atunci, mie cel puțin, sau nouă, în Ministerul de Finanțe, am calculat, era un volum mult prea mare. Și argumentam, chiar dacă vin, nu avem unde să le depozităm. E clar că rata de vaccinare nu era mare, deci niște sume se iroseau oricum. Dar dacă discutăm de un volum așa de mare, sumele deja și devin care, prea mari. Unde este adevărul, în opinia dumneavoastră, sau din ce ne puteți relata că ați fost participant? Pentru că avem două versiuni. Avem versiunea celor de la USR și versiunea lui Florin Câțu. Florin Câțu este acuzat de cei de la USR că a luat decizia unilateral, că și asumă. E corectă declarația celor de la USR? Florin Câțu și-a asumat în nume personal achiziția asta? Eu ce pot să vă spun, este procedura din guvern. Nicio decizie nu se poate lua fără acordul primului ministru. Primul ministru este suveran în orice decizie a guvernului. Poți să pun și o întrebare? Bun. Vreau să revenim la amănuntul acela. Ați spus că o solicitare de furnizare devine contract ferm. Asta înseamnă că România trebuie să plătească. Vrea, nu vrea. Nu, asta... Bun. România ar trebui să înceapă să renegocieze aceste contracte. Eu n-am avut acces la ele. Noi n-am avut acces la ele. La forma contractelor finală, da? Adică acolo, din momentul ăla, din momentul în care ai văzut că nu consum dozele, deja trebuiau începute de mers. Cine a decis, domnule Nazare? Măcar pierderilor, dacă nu pentru rezilierea contractului. Deci, repet, comanda este contract ferm. Da. Așa ați spus. Așa am spus. Un contract ferm se execută. Este, da. Mai poate fi renegociat acest contract ferm, această comandă transformată într-un contract ferm? Mai poate fi renegociat contractul ferm? Nu cred. Păi eu cred că se pot găsi modalități pentru că de la acei producători, noi România cumpărăm și alte produse de care avem nevoie. Adică putem să găsim, cred că se pot găsi variante împreună cu Comisia Europeană, astfel încât să reducem aceste pierderi. Adică e absolut necesar acest efort. Încă o mică întrebare. Cine a decis clasificarea tuturor documentelor din povestea asta? Mă auziți? Da, eu vă aud. Eu ce pot să vă spun este că nu se pot clasifica documente fără un acord al primului ministru. Am înțeles. Dar alte instituții, în afară de instituția primului ministru, participă la operațiunea asta de clasificare? De clasificare, adică de secretizare mai... Cu tot respectul, exact. Nu e domeniul meu de competență. Eu pot să vă spun ca ministru că găseam pe masă anumite acte normative care aveau regim clasificat. Domnul Ionescu. Sau regim confidențial. Da, abia s-o nelămurit. Da, domnul Nazare. Bună seara, Valentin Ionescu. Puteți să lămuriți telespectatorii cine a făcut evaluarea cu privire la numărul de doze care trebuie achiziționate? Eu bănuiesc că la sănătate, dar e mai bine să întreb, ca să nu dau cu așa, cu bănuitul. Sau la ISO? Evaluările se găseau în respectivele acte. Unde? Acum, că erau făcute în CNCAV, că erau făcute de specialiști din Ministerul Sănătății. Nu știu să vă spun exact cine făcea evaluările, dar eu găseam pe masă fundamentale. Păi acolo, de la evaluare pornește cercetarea. Și problema pe fond... din start a fost modul de fundamentare. Modul de fundamentare nu ținea apa sub nicio formă. Da, fundamentarea era strict medicală sau era și medicală, financiară sau, mă rog, putea să fie și... Altfel nu văd. Oportunitatea venea din zona de sănătate. Ei evaluau oportunitatea. Okay. Iar noi făceam calculele financiare. Da, corect. Și... așa este. Da. Dar eu v-am întrebat ca să confirmați dumneavoastră acest lucru. Deci evaluarea venea din zona de sănătate. CNCAV și Ministerul Sănătății. Pentru că eu bănui că am mai făcut și eu parte în administrație, că cei care și-au
pus semnătura pactului normativ respectiv, exact asta o să spună. Astea sunt evaluările care ne-au venit, prin urmare nu am luat o decizie în baza unor informații pe care le aveam de la cei care au făcut evaluarea respectivă. Corect? Domnule Nazare, vă rog să mai rămâneți 30 de secunde alături de noi, să vedem declarații în exclusivitate a lui Alexandru Rafila făcute colegii noastre Laura Chiriac. Foarte importante și acestea, pentru că dacă punem cap la cap ce spune domnul Nazare, ce spune domnul Rafila, ce spune domnul Ciucă, ce a spus chiar și Câțu și ce au spus și cei de la USR, Barna și Voiculescu, începem să deslușim, să punem piesele de puzzle cât putem într-o ordine logică, dacă există o asemenea logică. Discutăm despre livrarea unor vaccinuri pentru care nu mai există interes în mod evident și interesul ăsta nu se reflectă doar la nivelul celor din România care se vaccinează în număr mic în momentul de față, sub 1000 de persoane se vaccinează zilnic cu prima doză. E o problemă generală la nivelul Uniunii Europene. Sunt multe state care întâmpină dificultăți în a stoca aceste vaccinuri pentru că au depozitele pline, iar posibilitatea de a vinde aceste vaccinuri sau de a le dona este în momentul de față mai degrabă ipotetică decât reală. Și atunci sigur că ne aflăm într-o situație complicată care ne pune în fața unor livrări de vaccinuri pe care nu avem unde să le stocăm și pe care trebuie să le plătim. Dar avem cu ce să le plătim? Vom fi obligați să le plătim? Repet, Polonia, domnule Nazare, Polonia refuză. Și a început negocierile despre care spuneați dumneavoastră pentru a rupe contractul ăsta, nu? Asta este ideea. Nu e corect, nu se poate așa ceva. Nu. Nu. Dacă vă rog, permiteți. Aceste contracte au fost făcute într-un regim special, într-o criză. Contractele, modelul de contract cadru s-a făcut foarte rapid. Era nevoie de o reacție rapidă. Eu cred că aceste lucruri sunt foarte bine înțelese la nivelul Comisiei Europene. E cu totul alt context acum. Deci eu cred că România împreună cu Polonia și alte țări care sunt în situația noastră pot începe împreună cu Comisia Europeană un dialog cu producătorii prin care să rezolve această problemă. Adică am speranța că acest lucru se poate. Ideea e să începem cât mai rapid. Vă reamintesc faptul că strategia de revânzare a fost cerută de Ministerul de Finanțe. Noi ne-am bătut încă de atunci să avem o strategie de revânzare pentru că ne-am dat seama că va fi un număr mare de doze. În paralel, dacă se încep și aceste demersuri, eu zic că sunt șanse bune să găsim o soluție viabilă astfel încât România să nu pierdă acești bani. Domnule Nazare, repet ce a spus și Carmen Avram, am discutat și noi aseară. La o populație eligibilă de 15 milioane, nu de 20 de milioane, de ce și cine a decis să achiziționăm aproape 100 de milioane de doze? Vă rog. Eu ce pot să vă spun este că din prezentările domnului Voiculescu ale acestor acte normative, care există și stenogramele pot proba, concluzia pe care am tras-o eu era că nu era deloc confortabil nici dumnealui cu volumele. Dar a semnat sau n-a semnat? Vă dați seama, acum semnătura există, dar dezbaterile în guvern și părerile pro și contra au existat. Decizia suverană, în schimb, a fost a primului ministru. Păi, repet, domnule Nazare, dacă Vlad Voiculescu avea, cum să spun, cum pretinde, și aici, într-adevăr, confirmați ce a spus Vlad Voiculescu, avea dubii, avea întrebări, avea, cum să spun eu, o nelămurire, sau nu era convins că trebuie să cumpărăm atâtea doze, pentru că, logic, la o aritmetică simplă, nu îți dădea. De ce nu a refuzat să semneze documentele respective? Nu știu, eu ce pot să vă spun este că poziția mea a fost clară, e bine cunoscută în guvern. Am dat observații, le-am dat în scris, am trimis adrese, au fost adresele transmise în scris și am făcut prezentări la fiecare act care a fost în discuție. Acest memorandum, după cum știți, nu m-a implicat sub nicio formă. Vă răspund în numele meu.
Ați fost chemat la DNA? Nu, n-am fost chemat. Deși, repet, știți că există acel dosar în REM încă înregistrat și comunicat oficial de DNA, da, încă din septembrie 2021, anul trecut. Să știți că toate observațiile mele există. Eu nu fac acum decât să repet lucruri pe care le-am scris și le-am spus în guvern. Mulțumesc pentru demersul ăsta de transparență important. Mulțumesc, Alexandru Nazare. Carmen Avram? Mi s-a părut... Se îngroașă povestea sau se simplifică? Mie mi se pare că, din ce spunea domnul Nazare acum, că se simplifică. Pentru că din reiese că toate drumurile duc într-o singură direcție. Și omul care avea decizia avea și ascendent asupra altora și ar fi putut să... Decizia suverană a primului ministru. Cornel Ivanciu, de aici se deschide o altă cutie a Pandorei în sensul în care, Florin Câțu a dat indiciu. Dacă aveți ceva de anchetat, ar trebui să o luați la întrebări și pe doamna Ursula von der Leyen. Este o brăznicie fără de egal, adică nu poți și dacă are dreptate, Florin Câțu? Dacă e o poveste care ar trebui investigată de parchet european, de doamna Cevișii. Pentru că eu nu cred că cineva de la Bruxelles n-a pus pumnul în gât și n-a obligat să luăm 100 de milioane de doze. Nu cred chestia asta. Ancheta poate fi pe alt domeniu, nu pe ăsta cu contractele cu țările. Haideți să mai vedem o dată pe Florin Câțu. Poate n-am înțeles noi bine, dar repet. Florin Câțu, Ursula von der Leyen. Va cinsti foarte bine banii să ducea către Comisia Europeană. Și începem cu Ursula von der Leyen. O să întrebăm pe ea cum a făcut contractele. Putem să o anchetăm pe Ursula, să vedem ce a avut în cap când a făcut acest contract în toată Uniunea Europeană și au venit aceste vaccin. Lucrurile acestea se pot face, bineînțeles, chestiunea statului se pot duce. Se sau modifica acest contract? Oricând, bineînțeles, orice contract se poate suspenda, toate. A fost zis înainte de a veni eu premier, tot acest program la care a participat România a fost decis în Uniunea Europeană până în 2023. A fost decis la început. România a primit o cotă parte pe care am luat-o. Nu vreau să facem un proces de intenție, dar miroase la corupție... Dar fiind un subiect de interes public, nu-l poți secretiza, da? Deci nu pui capac pe el. E capacul greu. Capacul nu se pune decât cu ajutorul SRI, pentru că SRI, prin legea de organizare și funcționare, decide ce se poate secretiza. Domnul Razare a fost elegant și l-a indicat toate instituțiile în procesul de clasificare. Dacă îmi dați câteva minute, deci nu are SRI, nu știu. În primul rând, este un contract comercial. Uniunea Europeană a fost într-o poziție, a adus țările într-o poziție de enorm avantaj. Hai să ne amintim ce se întâmplă atunci. Deci, în primul rând, știința nu operează cu certitudine. Se fac studii, nu poți să zici, dom'le, așa va fi. Până nu se fac studii, poți să zici retrospectiv. Noi, uite, sau trebuie niște ani, ceea ce virusul nu ți lăsa acest răgat să iei lot martor, lot să faci corelații, să vezi care, cum să mișcă indicatorul. Ok, și atunci? O secundă. Și atunci ne-am repezit disperați. Era disperare în societate pentru niște vaccinuri, nu știu, 1,2 miliarde, s-au pierdut 10 de miliarde în economie, sau nu mai punem vieți omenești, nu știu. Uite, cum unii vor biserici, da? Plătește statul să repare biserici. Alții vor iarbă verde, nu știu. Eu doresc. L-aș fi cumpărat, dar și aș fi continuat, că aritmetica e foarte simplă. Ai 20 de milioane de oameni, trebuie să ai vaccinul pentru 20 de milioane de oameni. Că după aia urlă lumea, ce domne, de ce nu mi-ai luat anticorp monoclonal? De ce nu mi-ai adus la dispoziție ATI-uri, nu știu ce performanță? Costă 1000 de euro. Stai o clipă. O secundă. Deci vaccinul era mai ieftin, evident. Înțeleg logica. Nu de asta. Ideea e că avem în România, ori nu vrem, ori vrem prea mult, ce nu se poate da. Deci tu erai în poziția de un continent întreg se bătea. Am contract. Nu se contract a fost semnat de Uniunea Europeană. Nu e adevărat. În primul rând, în Israel, prețul a fost mai mare. Dar nu e vorba de preț, e vorba de cantitate. Așa, cantitate. De ce de 6 ori mai mult decât era nevoie toată populația eligibilă? Dacă pot să fac o ipoteză, nu știu, răspundă cine a semnat. De ce 5 ori 6? Păi dacă apuc să dans. Deci nu se știa de câte ori este necesar. În fiecare an e necesar vaccinul antigripal. Da. În fiecare an. De 20 de ani îl fac.
Eu personal, nu știu, fiecare gestionează viața și condamnă sau nu părinții, frații la moarte, că dă crezare tuturor prostiilor de pe Facebook și să... Bun, hai să o luăm. Deci, dacă erau nevoie două doze, dintr-o dată ai 40 de milioane de oameni, se estima că pandemia va dura 2-3 ani. 20 de milioane, sunt 15. Așa s-a făcut alocarea. Deci tot nu suntem avem... 20 și tu știi că nu suntem 20. Hai să ne jucăm. Polonia este în aceeași situație. Nu. Judecata este greșită. E o problemă de oportunitate, nu este o problemă de legalitate. Bun, stați o clipă să terminăm cu această. Nu e nimic. Producătorul, eu aici vreau să aducă, să noi în războaiele noastre, uite și Polonia în aceeași situație. Și are a comanda mai multe. Că despre Polonia ați început. Acolo, da, nu știu. Da, ai o incertitudine, deci normal. Nu cred că s-a conjurat Polonia cu România. Dacă e secretizat în Polonia. Așa, acum vă spun, pentru că în Israel, îți spuneam, e un anumit preț. Israel au avut primii. Ei au fost primii care au primit la un cost mai mare și a fost asumat. Aceste... Și primele categorii din Israel, cine au fost și de ce? Nu știu și nu mă interesează. Vorbim de, da. Pentru că este armata care trece într-o alarmă. Dacă vaccinurile se produc, asta are 243 de componente, 243 de uzine, de fabricuțe, deci tu vrei să ne ai acest vaccin. Deci noi am fost cei mai prevăzători din Europa, de-aia am comandat mai mult, speriați că o să fie val și în 2022 și clasificat și 2023. Nu l-a clasificat. Trebuie Uniunea Europeană și-a asumat Ursula von der Leyen, că de-aia vorbeam, dacă poți să... Deci și-a asumat acest lux ca să dea cetățenilor ei primii, da, să aibă primii, ceea ce n-avea Africa, America de Sud, America toată n-avea, bun, au avut și alți producători acolo, deci pe continente întregi. Miliarde de oameni n-au avut ca noi să plătim astea 40 de milioane de doze. Eu spun de fapt, că Uniunea Europeană și-a permis acest lucru și a oferit cetățenilor să plătim dozele astea 40 de milioane sau nu? Păi, dumneavoastră, cum ați face investiția? Ați construit 200 și de fabrici și, domne, gata, s-a terminat pandemia, asta e, am avut noroc, sănătate. Închideți. La următoarea pandemie va mai produce cineva, va mai veni, gândiți-vă, haideți cu vaccinul, hai cu vaccinul. S-au făcut niște investiții în baza unor contracte de-astea. Orice vaccin durează 2 ani producția unui vaccin. Nu îl pornește acum, că acum s-au hotărât românii. Acum vor că au văzut pe internet sau la televizor, le-a zis nu știu cine. Carmen Avram, la Bruxelles există tipul ăsta de discuții? Există dezbaterea asta în presa europeană, în presa de la Bruxelles? Guvernele europene sunt confruntate cu situația asta în care se află România acum să plătească 40 de milioane de doze aiurea? Nu. Ce a fost la Bruxelles la un moment dat, anul trecut, a fost o discuție despre modul în care... Și probabil că asta vrea să spună domnul Câțu, dar nu era legat de România, era de modul în care s-a desfășurat relația dintre Ursula von der Leyen și CEO-ul companiei Pfizer. Niște plafoane. Aici, într-adevăr, a zis profesorul Rafael, domnule, avem niște plafoane. Deci aici e decizia, cum spunea și domnul Ionescu, o decizie politică. Luăm plafonul de jos, trebuie să-i garantezi producătorului care a investit pentru tine, trebuie să-i garantezi un anumit plafon. Să spun un lucru. Minim îți luăm 3 kg. Maxim e 10. Nu putem fi suspectați, eu cel puțin, că îl simpatizez pe domnul Câțu. Dar ideea că aici ar fi o problemă de natură penală este fals și ridicol. Credeți-mă. E în altă parte. Deci când te referi la siguranța cetățeanului și a unei populații întregi, îți asigur, mai ales când ai o informație incertă cu privire la evoluția unei pandemii, îți iei o marjă de siguranță. Că te costă marja de siguranță, asta e altă viață. E altceva. Nu putem acum să fim revoltați că am fost noi. Iar polonezii ce fac, îmi pare rău. Sunt bune exemple în alte domenii, dar aici este incorrect atitudinea lor. Nu plătim toți, toate țările membre ale Uniunii Europene, că lor nu le mai convine. Îmi pare rău. Și la noi este valabil același lucru. Ai un contract ferm, îl respecti, ți-ai asumat. Carmen Avram, continuați-vă ideea. Da. Apropo de relația dintre Ursula von der Leyen și șeful Pfizer. Da. Au existat niște anchete și cred că se în derulare.
Privitor la faptul că între Ursula von der Leyen și CEO-ul companiei Pfizer ar fi existat niște corespondențe private și că Ursula von der Leyen ar fi avut pe contul ei de WhatsApp discuții private cu acest domn. Acest manager. Se pare că la un moment dat Ursula von der Leyen a făcut ce a făcut și în perioada în care era anchetată pentru niște contracte de armament din perioada din vremea în care era ministru al apărării și a șters întreg telefonul și n-au mai putut fi luate la momentul respectiv date care să fie folosite în anchetă. Același lucru s-ar fi întâmplat acum, ca înainte să ajungă la ea cei care urmau să cerceteze relația pe care o avea cu CEO-ul de cine Pfizer. Cine sunt cei care cercetează? Erau presa de la Bruxelles a început această anchetă și ar fi trebuit să existe, da, o instituțiile abilitate de la Bruxelles care ar fi trebuit să înceapă o anchetă. Doamna Kövesi și anchetează europeni. Doamna Kövesi și anchetează cazuri care sunt cu fraude de fonduri europene care depășesc 10 milioane de euro, dar probabil în cazul respectiv încă nu se vorbea de fraudă, se vorbea strict de faptul că a existat o relație conduită inadecvată, da, între președinta comisiei și managerul de la Pfizer. Și planează în continuare acest nor asupra doamnei von der Leyen și probabil că va avea ancheta asta va continua cel puțin jurnalistică pentru că a fost acea efervescență la Bruxelles în care niște oameni au cerut să vadă contractele au apărut și erau cenzurate. Eu personal cred că ar fi trebuit, că era normal să fie cenzurate pentru că era un contract comercial. Dar se insistă pe tema asta. Colegii Banciule, tu vezi un potențial scandal public, o anchetă care să bubuie în Europa? Odată ce este clasificată povestea asta, eu nu cred că vor ieși detalii relevante. Deci atunci procurorii... Iată că au ieșit detalii, au ieșit că a existat opoziție guvern, că asta foarte bine, astea sunt discuții. Dar e o anchetă în derulare și o anchetă de presă mai mult. Din câte înțeleg de la doamna Carmen Avram, presa este prima instituție implicată, mass media, nu atât organisme de control și verificare ale Uniunii Europene. Nici nu știu ce organisme există, în afară de OLAF, referitor la fonduri europene și care sunt... Și parchetul ăsta de s-a muncit care au o istorie în spate, au unor succese. Noi de ce am murit la 10 august? Nu să propunem la Chioveși. Un zombi care cetățeană la aceste orașe mă simt efectiv. Cu ancheta din România, Marcel Ciolacu, președintele PSD, a spus că va face plângere penală. Este și dosarul IREM, îl știm din septembrie anul trecut. Ce vor face militară în rezervă, pentru că domnul Ciucă, nu uitați, nicio clipă, că este general în rezervă al armatei române, care are o cu totul altă optică, viziune, perspectivă și instrumente de lucru cu privire la ce poate și ce nu poate ieși la egală. Dânsul când a declarat odată la Radio România Actualități, știți povestea, da? Ce cu onoarea și delicata mea de militar, de șef al statului major, mă împiedică să fac o carieră politică după ce... Și apoi, acele informații au fost șterse, pur și simplu, de pe site-ul instituției Radio România Actualități. Bun, asta va face domnul Ciucă în continuare. Asta a făcut și asta știe să facă. Deci scapă Florin Câțu, nu-i fac dosar penal. Florin Câțu pare să aibă toate datele portretului robot ale Acarului Păun, dar e doar o aparență. Că și mie mi-ar conveni într-un fel să-l pună ceva la respect, dar de fapt el a fost un instrument util și va rămâne cel puțin așa trecând cum este și pot să omorâ. Pentru că numărul 2 în stat nu înseamnă absolut nimic în ceea ce îl privește pe Câțu. Că el e șeful senatului, adică a doua roată la căruță în stat, dacă se întâmplă ceva, Doamne ferește domnului Klaus Werner Iohannis, atunci Câțu ajunge președintele României. Sperăm să nu ajungă. Dar oricum, domnul Câțu doar aparent este acarul cuvânt. Nu îi se va întâmpla nimic. Da, o să vedeți declarații despre scumpiri. Premierul Nicolae Ciucă vorbește și el despre pregătirea mesei pascale. Scump, 800-900 de lei. Evident, lucrurile astea îi costă pe român. O să vedeți și vocea astăzi, în această seară. Avem niște voxuri, niște declarații interesante. Sunt cele mai scumpe sărbători pascale din ultimii 20 de ani, cu siguranță. Astăzi, guvernul a mai venit să panseze așa puțin situația asta economică și socială complicată, a mărit alocațiile. De fapt,
norma de hrană pentru copiii din instituționalizați din căminele, din căminele de copii. Pauză și revenim. Am văzut și bugetul pe care l-a stabilit, 800-900 de lei. Prețurile sunt într-adevăr nu tocmai la îndemâna oricui. Este o perioadă în care comerțul se face cum se face, sunt și anumite exagerări în tot ceea ce înseamnă fixarea prețurilor. Trăim într-o societate democratică, într-o piață liberă, unde prețul este fixat de cerere și ofertă. Soția se ocupă de toate aceste chestiuni, nu am când. Plec dimineața și mă întorc. Ce nu v-a lipsit de pe masa de Paște atunci? Care e meniul preferat? Mielul? Cozonacul? Pasca? Tot ceea ce mănâncă un om obișnuit. Absolut nimic diferit, nimic special. Sunt un pic mai scumpe, dar trăim vremurile astea care motive de scumpire sunt. A fost pandemia, acum e războiul și alte motive, plus comercianții care mai adaugă și ei câte un pic de la ei. Deci ăsta e comerțul până la urmă. Prețurile mai mari într-o parte, relativ rezonabile în altă parte, asta e. N-avem ce să facem. Inflația e inflație, merge așa cum e. Ce să facem? Bănuiesc că totul este datorită scumpirilor energiei și petrolul și benzina și toate cele care ne asupresc pe toți, ca să zicem așa. În rest, o părere nu așa de bună față de, comparativ cu prețurile de anul trecut, mă refer. În rest, ce să zicem, sărbători cu vine, că asta este. A fost scumpit anul trecut, scumpește în fiecare an. Ce să facem? Asta e. Domnule Ionescu, românii pare că înțeleg situația și acceptă inevitabilul, nu că ar avea a face ceva. Deci aici avem o inflație persistentă de mai mulți ani, deși acum au apărut cauze noi de când a început acest război nenorocit. Pe de altă parte, comercianții români, comparativ cu cei occidentali, au tendința, înainte de sărbători, să majoreze prețurile. Asta știm deja, ne-am obișnuit cu asta. Din cauza asta, oamenii se împacă cu această situație. Adică, la noi, mentalitatea comerciantului este proastă. Eu, în Occident, de regulă, ai reduceri de preț în ajun de Crăciun sau în ajun de Paște. La noi e invers, pentru că atunci se câștigă mai mult. Nu știu dacă vom avea o scădere de prețuri după Paști. Eu mă aștept să fie o stabilizare undeva în iunie-iulie. Acum cred că vom trece ușor de 12%. Inflație. Ușor. Și până la dacă nu cumva ajungem de 15%. Unii vin cu scenarii de astea catastrofale. Nu aș fi așa de inflație cu 2 în față. Și pentru simplu motiv că și Banca Centrală în sfârșit a fost ceva mai curajoasă. Și ce a făcut? Și a majorat dobânda. Dar atenție că aici e un lucru foarte interesant. Că nu are influență doar în robor. Dacă ne uităm la creditul lombard care e 4%, știți ce înseamnă asta? Că de fapt indirect și statul e descurajat să se mai împrumute în piață. De ce? Că fără împrumutul statul român nu... Deci eu de pildă, ce este cu rata asta lombard? Eu dacă sunt o bancă și am nevoie de lichidități pe termen foarte scurt, mă împrumut la Banca Centrală, dau un exemplu și pun gaj titlul de stat. Asta înseamnă că eu trebuie să am un portofoliu în orice moment niște titluri de stat. Dar dacă eu plătesc dobândă 4%, nu e așa că mă gândesc la un cost și dacă statul la un moment dat vine să ceară bani de la mine, eu cer peste 5%? Bineînțeles că da. Ca să bat dobânda statului. Da, și în momentul ăsta e 6 și ceva. Nu mai vorbesc de rata de cupon. Rata de cupon e undeva la peste 4,7 undeva. Ce înseamnă rata? Vă întreb cât se poate de simplu. Banca Națională, prin toate artificiile astea de intervenție, poate stopa inflația? Pentru că inflația, înțelegem că are și alte cauze. Da? Adevărat. Care nu sunt la îndemâna Băncii Naționale să le rezolve. Deci nu e o inflație monetară. Neapărat. Are și cauze monetare. Întotdeauna inflația are și cauze monetare, că depinde de masă monetară. Dar nu în mod exclusiv. Și într-adevăr, nu doar Banca Centrală
poate să acționeze împotriva inflației. Aici e nevoie de o politică concertată cu Ministerul Finanțelor, dar acum nu cred că anul acesta guvernul va fi în stare să facă altceva decât a făcut până acum, adică să financeze deficitul prin împrumuturi și prin inflație. Vedeți că inflația ajută statul, dar nu ne ajută pe noi. Pentru noi e o taxă inflație. Domnul Ionescu, guvernul trebuie să dea drumul la investiții. Este PNRR. Putem să înceapă să plouă cu proiecte. Vine cele bruxere care pune fâna, bagă bățul printre la capitolul, la capitolul achiziții publice trebuie schimbată legea imediat. Dacă stai 4 ani în procese pentru Pârșiu, Dăcâmpie și Răcușorul Auriu, am încheiat. Aici cu absorpția fondurilor europene, și dați cu absorpția fondurilor europene s-a făcut o eroare. Și să vă spun de ce. S-a mers numai pe PNRR, care a devenit obsesie națională, în condițiile în care gradul de absorpție din perioada 2014-2020 acum a ajuns la 54%. Dar și alea sunt blocate la 50%. Dacă ai niște proceduri, eu pun problema, de ce trebuie să mă împrumut în PNRR de aproape 16 miliarde când aveam banii ăștia neconsumați? Eu sunt primar, a semnat 2000 de pagini și cădea mâna pe fiecare pagină pentru fondurile astea europene. Nu reduc inflația cu fondurile. Atenție că nu reduc inflația cu fondurile. Acolo se ridică, ca să ridicăm valvâr cu domnule Ionescu, discutăm și în dungă de ani de zile de birocrație. Nu face nimeni ca și nici păi ce să facă? Eu vă spun că am și lucrat... De ce? Pentru că le tremură genunchii. Să dau începe trompeta. Corupție! Uitați, vor să schimbe, să facă. Vin numai cu blocaje, inclusiv aia cu hidrocentralele, care erau aici, pentru că eu am și lucrat la PNRR, Ministerul Justiției. E simplă procedura, apropo de PNRR, dacă ați lucrat în mod direct. Nu, e accesibil, e ușor de accesat banii. Nu este, dar vă spun că problema principală... De ce l-am făcut ușor? Sunt mai multe probleme. Una dintre ele ține de faptul că funcționarii de minister nu sunt pregătiți în management de proiect și management de program. Care ce înseamnă că a venit PNRR-ul? Că în PNRR n-ai un singur proiect, ai mai multe care sunt relaționate. Iar oamenii din România, funcționarii publici din România, nu știu ce este acela management de program. Noi am insistat, dar am plecat la un moment dat, măi, faceți fișele de proiect înainte, că în 2023, dacă nu ați făcut proiectele și nu ați contractat, pierdem bani. Dar problema e că pierdem bani și din tonele de bani din programarea anterioară. Nu mai este timp să facem training pentru birocrați. N-ai ce să faci. Nu avem de ales. Unde să facem? Și mai este o problemă, apropo de... Birocrații nu-s plătiți cu 1000 de euro, nu știu să facă proiecte, domnul. Mai există o problemă. Mulți nu și asumă responsabilitatea semnării proiectului, asta nu mai vorbesc. Și trei, într-adevăr, nu s-a rezolvat de o manieră adecvată problema contestațiilor, adică să le rezolv cu celeritate în instanță, pentru că vei avea blocaje la toate achizițiile. Asta e problema. Să fac o singură instanță, să dea termene din două zile pentru contestații, dacă vrei să treci, sau ignorați contestațiile. Să știți că de multe ori la licitații, când când fac o achiziție de pildă, mai ales dacă am un proiect mare, în toate ministerele se estimează și perioada de contestații, care poate să fie de 6 luni, de 9 luni sau un an. La PNL ai închis. Dacă acolo stai 6 luni, un an la contestații, eu vă spun că așa se procedează. Dar v-am zis care e problema mare. Sunt mulți oameni neantrenați și culmea, deși în administrația publică centrală sunt foarte mulți angajați, exact acolo unde trebuie nu sunt. Am în management de program ca să gestionez proiectele cu fondurile europene și în asistență socială. Mai țineți minte cum urla acolo o mare problemă la asistență socială. Când aveai PD-ul, Alianța. Da. Salarii nesimțite și au pus salarii mari. Prima grijă al Boc să taie salariile de la fondurile europene, care venea un proiect. Da, te-a și Teodorovici, din păcate. Vă spun că n-a fost bine. Dar mă rog, nu comentez acum, e tardiv. Bun. Deci problema... Ca să încheiem seara, exact cum am început-o, cu o discuție despre capitala României și cum arată capitala României. Haideți să vedem niște imagini, ele sunt reale, sunt filmate în fața Guvernului României, sunt imaginile filmate de observatorul Antenei 1. A, și un cancru acolo mic. Să vedeți imaginile care, repet, sunt, e metafora capitalei României zilele acestea.
Da, ce ar mai fi de spus? Un șobolan de dimensiuni impresionante în fața guvernului României. Dacă lovește o mașină, 22. Dacă lovește o mașină, poate scapi. Sigur, dacă te lovește ursul, cum s-a întâmplat lângă între Comandnic și Breza. Mulțumesc că ne-ați urmărit. Dar dacă lovește un biciclist, domne, îi rupe o mână, ceva șobolanul ăsta. Șobolanul, motociclist, șobolanul de Piața Victoriei, România, București 2020. E, doamne, o seară bună. Vreau să știu în obținut mai bine.